Bine, n-a zis să nu cumpără. Eu n-am spus să nu cumpăr. În contra îi votez ăla, n-am nicio problemă. Vreau așa o chestie, nu vă vin să-mi dați sprijinul cu ce puteți voi acolo, da? Cu semnătură sau cu vot sau nu știu ce, dar vin măcar și le spun. Ne ajutăm pe noi, nu pe el. Mă ajutăm comunitatea, că nici pe eu. Despre comunitate e vorba, da. Avem și o suplimentare. Proiectul de hotărâre privind aprobarea organizării în Parcul Regina Maria, în data de 18 iulie 2026, a Festivalului Național de Muzică Pop și Populară pentru copii și adolescenți, Dracula Music Contest, Bran 2026. E acel festival care de vreo câțiva ani se desfășoară în parc, participă foarte mulți copii. Din Bran? Și din Bran, și din comunele învecinate, și din toată țara. Sunt undeva, parcă la ultimul, cel de anul trecut, peste 100 de participanți, de concurenți. Contribuția, ei mi-au cerut o sumă, mă rog, contribuția primăriei pentru sprijinirea acestui eveniment este de 12.000 de lei. Și rămâne ca dumneavoastră să analizați și să votați. Deci eu știu că părinții copiilor plătesc o taxă de înscriere. Plătesc o taxă, că cu 12.000 de lei, vă dați seama, au juriu, au destule cheltuieli. Membrii juriului se cazează, dar aia pe banii lor. Deci, probabil, astfel de eveniment aduce și un număr de turiști în Bran. Dacă luăm în considerare numai părinții copiilor, tot este un câștig pentru... Eu vin dinspre Brașov, e coadă deja. E o creștere de la an la an. Că nu s-a votat. Da, da. Au cerut 25.000. Ciro Di Luca, ăla, anii 60 de ani, cred că mor cu el în pat. De vreo câțiva bine pe aici, nu știu cine. Ciro Di Luca, compozitor. E pe părul rece. E pe părul rece, iată la Ciro. Da. Dar cum de a venit așa pe nepusă masă? Sau activitățile astea culturale? Nu au venit pe nepusă masă. A fost o suplimentare. scăpare. Ei n-au trimis, am văzut că din martie. Din martie. Din luna a treia. Da, dar a fost o scăpare. Din partea cui? Din partea administrației. Sunt mai răscători, domnule. Promitem, domnul Boboc. Nu 2 ani promitesc, dar... Da. Nu e în ordine. Cred că v-ați obișnuit cu chestia asta, cu promisul. Eu știu că politicienii în general au darul ăsta de a promite și de a minți. Înțelegeți? Dar câteodată există o limită. Și la mine aveți, pentru mine personal, multe promisiuni, dar nu știu, o să vină timpul când le contorizez, să știți. Le avem pe tablă acolo. Nu le am, eu încă mai țin minte. Da. Da. De exemplu, cu Șimon, Boafa, ăla, e în octombrie, avem un an. Dar eu aștept Vă dau o octombrie. veste bună. Da, Avem proiectul tehnic și toate avizări. Și începem. Conținute. O să începem. Când? Achiziția trebuie, dar nu. La Este o sumă. Și să vedem. Acum analizăm suma de bani care... Deci, domnul, Da. este... Proiectul de acolo este la nivel de proiect național SAFE, că îl țineți la sertar, așa. Vă rog, dați-mi și mie proiectul, să mă uit pe el, așa, că asta mi-a fost meseria. Dă curiozitate, să văd cum. N-ai nimic. Vă mai fac o promisiune. Mâine vi-l trimit. Cu planșe desenate și cu liste de Nu cantități. trebuie să... Îl puneți pe grupul de WhatsApp? Puneți-l, să-l vedem. Putem Nu, îmbunătăți. am o singură, cum zic eu, observație și curiozitate. Cum arată stocatorul ăla de 220 de metri cub aerian? Aia vreau să-l văd eu. E o chestie inovativă pe care vreau să o văd, nu? Are o placă de beton, Așa, unel, da? pe care se sprijină. El este aerian. Așa. Unul singur. Unul singur. Cum? Frate, Unul singur.
Cum? Subterran. Are un diametru cam, cred că are vreo 6,8 metri. Nu încape pe Vălășimului. Are Îl diametru. puneți cu elicopterul. Probabil este din module. Așa se poate. Da, o să vă trimit, e fișa tehnică. Eu cred că doar dacă... Atunci are instalație de bucă de degivare, furajare. pe timpul ei ce se întâmplă? La mine? 7 metri lășime doar cu elicopterul. Degivrare, Nu cap. Este un om... Pe ca să aibă degivrare îi trebuie energie electrică, acolo nu e. Pe avem panouri fotovoltaice. Doamne, cred că o să aibă o izolație tehnică foarte bună. Mă bucur pentru tot ce înseamnă nou și inovativ. Credeți-mă, dar vreau să știu. La Muja nu are decât 5 metri 20, pe drum. Dacă sunt un proiectați din aia de 60.000 de euro, pe care mă scutur, Poate să fie pe module și pe făcut și semicercuri. dar să nu Se dați un bucură singur furajele la lucru. fermele astea Domnul materiale. Bichir de unde este? Din sud de undeva, nu? Perfect. Condițiile climaterice de la Bran nu sunt ca cele din sud. Ar trebui să știe. Este un pic mai frig, da? Este un pic cu 20 de grade minus. Ar trebui să știe. Domnul Bichir a promis că o să vină ca să explice și în fața Consiliului și nouă să ne explice proiectul și constructorului care va fi agreat. Deci, dar a fost plecat. În concediu, documentația este trimisă. Am luat și ultimul aviz de la Garda Forestieră. Cu mare regret să o spun și nu vreau să fiu, nu sunt suspicios. Da, nu asta nu se face. Eu cred că nu. Să nu vă audă cel de sus. Eu sunt sigur. Nu, eu vă spun, știți de ce? Da. Că și dumneavoastră gândiți exact ca mine. Și știți de ce gândiți ca mine? Pentru că aveți elemente în plus față de mine. Nici dumneavoastră nu credeți că o să fac anul ăsta. Nu zic că o să facă, domnul Adi. Bine, să dăm. Sperăm. Da. Cu aceasta noi am terminat. Domnul președinte. Documentele, da. Nu le-am reușit. Dar bine de răspunse că era. Da. Ce să găsesc și eu niște proști de știți. O să faci prima oară când vine Indra. Pe bucăți. Sunt convins de un lucru, înainte să fac o intervenție de genul ăsta, de orice intervenție, sunt convins că nu rezolv nimic. Dar nici nu pot să le trec așa aerian. Pentru mine 60.000 de euro este o sumă imensă. Vă cred. Și pentru autoritatea locală, Da, cred că. și pentru Nu, autoritate. asta gândindu-ne la faptul că, doamne, știi care e treaba? N-avem bani, n-avem bani. Dar, în schimb, deci pe cuvântul meu, nu știu, îmi pare rău că, cum să spun, în catalogarea asta, care o fac acum, nu e frumoasă, mi-aș găsi și eu, dacă mi-aș găsi și eu niște proști de ăștia să-mi dea niște bani, cum ne-au găsit ăștia pe noi, 60.000 de euro. Deci ăla deschide acum, un, ziceți, un format electronic și actualizează modificările de acolo în baza, ziceți, ale dispozițiilor de șantier care le-au făcut și a facturat 60.000 de euro. În păcate, da. Doamne ferește. Astea sunt prețurile. Ați văzut și dacă Nu construiești să o casă, stea un proiect. prețurile. Astea sunt modalitățile unora. Dar întrebarea mea, eu care sunt de nu prea acord avem cu ce dumneavoastră face astea noi. prețurile, dar revin, Doamne, ați trebuie consultat să ai și pe altcineva? Hai, în păcate nu ai. Vrea foarte mult și cu siguranță costa mult mai mult. Da, decât ce într-adevăr, trebuia durează să- mult mai puțin să dăm 60.000 de euro. Ar fi costat și mai mult, domnul Adi, pentru că cineva Deci, nu lucra pe ceva vechi. Invers, Cum să nu lucreze pe proiectul vechi în momentul în care el a fost autorizat? Da. Cum să nu lucreze? Deci, Ba din contră, să bucură că îi ușurează mult. da, n-am găsit. Vin din stânga, de la PSD, de la stânga. Da. Da, dar ajunge tot la dreapta. Asta e. Întotdeauna. Mulți. Da, putem începe, da? Se convoacă în ședința extraordinară Consiliul Local Bran în data de 7/7/2026, ora 17, la sediul Primăriei Bran, strada Piața Ighe Stoian, numărul 1, județul Brașov, având următorul proiect al ordinii de zi. Proiectul numărul 1.
Proiect de hotărâre privind aprobarea alocării de la bugetul local a sumelor necesare pentru actualizarea de către JB Arhitectura SRL a proiectului inițial la obiectivul de investiții, reabilitare clădire regim D plus P plus E1 plus E2, schimbare destinație, modificare etaj 2 și pod în vederea creșterii eficienței energetice a sediului administrativ al UAT Bran, proprietate publică a Comunei Bran. Inițiator primar Feroi Ioan Cosmin. Proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind încheierea actului adițional numărul 16 la contractul de execuție, lucrări numărul 28, din 1/11/2019, inițiator primar Feroi Ioan Cosmin. Proiectul numărul 3. Proiect de hotărâre privind aderarea Comunei Bran la Asociația de Dezvoltare Intracomunitară, Poiana Mărului Holbag, inițiator primar Feroi Ioan Cosmin. Proiectul numărul 4. Proiect de hotărâre privind alocarea unor sume din bugetul local pentru repartițiile aferente rețelei de canalizare în Comuna Bran. Inițiator primar Feroi Ioan Cosmin. Proiectul numărul 5. Proiect de hotărâre privind recalcularea nivelului redevenței aferente serviciului de alimentare cu apă și canalizare, stabilită prin HCL Bran numărul 124 din 28/10/2025, prin care s-a aprobat strategia de tarifare aferente planului de afaceri împreună cu strategia privind redevența. Inițiator primar Feroi Ioan Cosmin. Și proiectul numărul 6, proiect de hotărâre privind încheierea unui contract de leasing financiar cu SCBT Leasing Transilvania IFN SA Cluj-Napoca, inițiator primar Feroi Ioan Cosmin. Supunem la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Unanimitate. Da. Mai avem o suplimentare a ordinei de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea organizării în Parcul Regina Maria în data de 18 iulie 2026 a Festivalului Național de Muzică Pop și Populară pentru copii și adolescenți, Dracula Music Contest, Bran 2026. Inițiator, viceprimar Moja Gheorghe. Cine este pentru suplimentarea ordinei de zi? Unanimitatea. Se aprobă suplimentarea. Acum luăm fiecare proiect. Da, nu, acum ar trebui să, dacă vreți și sunteți de acord, să analizăm procesele verbale, începând cu ultimul, cel din 25 iunie, dacă ați reușit ca să le studiați. Din Bubuc. Da, așa un pic. Doar la procesul verbal, primul care mi Din 10. Din 10, nu e primul. Din 10 a 6 a fost... Primul, da? Da. Acolo am modificat. La cel de 10 a 6-a... Vă spun ce am modificat. Am modificat din... Era trecut 10 a 5 așa am modificat 10 a 6-a. Și am modificat faptul că domnul Stoian Claudiu Ioan a fost desemnat să conducă lucrările ședinței de Consiliu. Deci asta am modificat. Dacă mai sunt și alte observații. Da, mai acolo la ce a menționat domnul Adi Rei, el s-a referit la Balcic, nu la Baltic. Da? Unde scrie? Spuneți-mi ca pagină, ca și punct. Începe punctul 2, da? Un pic. Eu am făcut o captură doar acolo, o să intru imediat pe procesul verbal și vă spun. Am zis așa, că domnul Reit Adrian menționează că nu este de acord cu aceste cheltuieli și menționează că dorește să se procedeze similar cu organizarea vizei delegației de la Balcic. Balcic? Nu, Balcic se scrie. Păi nu știu, mă iertați. Balcic exact cum sau unde așa se scrie. Da? Bine. O să... Am greșit în modul de... Se aude. Da. Exact, fără capa, Balcic, Balcic, fără capa, fără C și H, deci... Da. Mă gândeam că le-am încrățit și... Nu. Deci este o greșeală, o necunoaștere a mea. Nu cred că... Și geografică. Nu ați fost la Balcic? Nu, am fost. Da, înseamnă geografic. Am fost de satul mare.
Deci le putem aproba în grup sau cum vreți să le... Da. în set sau... Eu